Nu, oameni buni, am construit o mașină a timpului. Mă duc înapoi în 80 să iau țigări ieftine și benzină, că acum e jaf la drumul mare. Eu am venit cu laptele, dar văd că tu deja ai găsit alte vaci în casă. Nu-i ce crezi, muiere. Nu-i ce cred. Atunci las că mă duc la graj, de acolo măcar știu ceva că mulg. Secretul e să nu te iei prea în serios și să ai mereu roțile unse. I am the reincarnation of Ceaușescu. I will bring communism back, not the non... Bodybuilderii sunt pentru poză, dar bărbatul adevărat îți face focul în casă. Ioane, hold the bottle tight or it will fall into the water. Leave it, Maria, the țuică knows how to swim. You drank too much, that's why you see the gondolas dancing. Original palinka from Ardeal. Better than your wine. And wool socks, they keep you warm even in Venice. No good, people. I built a time machine. I'm going back to 80 to get cheap cigarettes and gasoline, because now it's highway robbery. Cine vrea să mă lase însărcinată, să vină cu mine. Păi și de ce miroase a tămâie și țuică? Ioano, Iliescu mi-a apărut aseară și mi-a zis că încă trage sforile. Asta era partea frumoasă a visului.